Dacă aș avea voie să păstrez doar 1 lei pentru o lună, care ar fi și de ce? Păi dacă ar fi să aleg doar 1 lei, acela ar fi... Cred că o să aleg tămâie și nu pentru că îl folosesc foarte des, deși aproape toate blendurile conține și tămâie. Eu folosesc Air, folosesc Zengest, folosesc Tea Tree, folosesc Neshama, On Guard folosesc, Lemon. Numai că dacă ar fi să aleg un singur ulei pe care să-l am la dispoziție o lună întreagă, ar fi tămâia, pentru că mă gândesc că o să apară ceva urgențe când folosești uleiurile, pentru că ai diferite afecțiuni, dar pe care le poți trata în timp. Însă mă gândesc că într-o lună ar putea să apară ceva urgent și să nu pot să folosesc Air dacă aleg Air-ul sau, nu știu, Zengestul sau Lemon sau On Guard. Dar tămâia, fiind regele uleiurilor esențiale, și pentru că este și o vorbă, atunci când nu știi ce ulei esențial să folosești, să folosești tămâie, pentru că atât de bun e, atunci am să aleg tămâia strict din motivul ăsta, că dacă o să apară ceva urgențe, tămâia e bună la toate. Iar pe toate celelalte, na, o să le folosesc după o lună sau n-am să folosesc deloc. Deși jumate din trusa aș alege, cel puțin o treime, numai că na, nu toate sunt bune pentru toate afecțiunile sau pentru toate urgențele, dar tămâia e bună pentru aproape toate afecțiunile sau pentru toate urgențele. Așa că, dacă aș avea voie să păstrez doar 1 lei pentru o lună, acela ar fi tămâia.